Bună ziua frumoși mei dragi și bine ați venit, dragii mei! Astăzi facem etalarea generală pentru luna februarie, valabilă pentru toți cei care aveți soare, lună, ascendent sau Venus în rac. Începem întâi și întâi cu aspectul general al lunii, să vedem care este el și apoi trecem la fiecare arie în parte despre care vorbim întotdeauna, da? În descriere vă las minutul exact pentru fiecare subiect în parte. Începem să vedem aspectul general al lunii februarie pentru voi. Care este el? Să vedem dacă iese singură cartea. Dacă nu, o vom scoate noi în cazul în care întârzie. Hai să vedem. Aspectul general al lunii februarie pentru rac. Ok, a ieșit. Avem o persoană de încredere. Acum, luna februarie, așa, în general, ori apare o persoană în care tu va trebui să ai încredere sau îți va demonstra că poți să ai încredere în ea, sau tu trebuie să fii cel care va trebui, într-un fel sau altul, să arăți că ești o persoană de încredere, că te ții de cuvânt în ceea ce spui, în ceea ce faci. Hai să vedem ce vrea să ne spună această persoană de încredere. Ia uite ce frumos, 10 de cupe. Interesant. Și cavaler de cupe. Este despre iubire la tine, din câte se observă. Luna februarie, racul trebuie să creadă în cel de lângă el. Să creadă că este iubit, să arate celuilalt, să-i arate iubire celuilalt, să caute armonia, apropierea sufletească și acțiunile de iubire. Aici vorba despre acțiune. Orice cavaler înseamnă acțiune. Ăsta este cel care vine cu, nu știu, cu cadouri, e foarte atent la nevoile emoționale ale celuilalt. Deci vorbim despre a recupera încrederea. Luna februarie este despre a vă recupera încrederea în partenerul de viață, a-i oferi încredere partenerului de viață, a acționa sau a face acțiuni de iubire într-atât încât să readuceți armonia, stabilitatea, fericirea, să vă reconectați unul cu celălalt. Asta este, hai să spunem așa, ăsta este aspectul lunii februarie pentru voi. Este despre emoțional, despre cuib, da? 10 de cupe, despre cuibul pe care racul întotdeauna, racul în astrologie este cel care caută să aibă o comunitate, un cuib, un trib, cum s-ar spune, al sufletului lui. Hai să vedem care este energia ta în luna februarie. Îndrăgostiții, măi. Interesant. Hai să vedem cu ce vine și apoi vom clarifica într-un fel sau altul. Avem regina de monede și regina de spade. Wow, două regine aici, alegeri. Tu ești între ciocan și nicovală, tu ai de ales între două persoane. Energia ta nu este una de hotărâre. Nu știi ce vrei încă. Nu știi pe cine vrei dintre aceste două persoane. Ești în dubii. N-aș spune neapărat în dubii, ci ești încă nu ești. Ești la răscruce de drumuri și nu știi care dintre aceste două persoane este cea mai benefică pentru tine. Unii dintre voi sunteți probabil într-un triunghi amoros, e posibil, pentru că n-are ce să caute două regine în viața unei persoane dacă are o relație de cuplu. Da? Două regine, e indiferent, două persoane, vorbim aici de două persoane. Dacă ești singur, poate ai două opțiuni și tu trebuie să dai dovadă de încredere și nu pentru a le convinge pe cele două persoane că ești bun pentru ele, pentru că vorbim din nou de aceeași chestie, da? Nu e ok să ai două persoane în viața ta, indiferent dacă ești singur. Este vorba de a te hotărâ odată, dacă vrei într-adevăr să
ai o relație fericită, tu trebuie să ai acțiuni de iubire către una dintre aceste două persoane. Nu poți să stai cu fundul în două luntre. Este momentul să te hotărăști și să alegi. Eu cred că unii dintre voi, mai ales cei care sunteți deja într-o relație, dar aveți o altă persoană în exterior, aici vorbim despre o criză de identitate. Habar n-aveți ce vreți? Nu știți. Pentru că ambele persoane vă aportă ceva. Una dintre ele este mama răneților, este aia care are grijă de tine, este cea care, dacă vrei, uite, te spală, te calcă, te îngrijește, pentru că e îngrijitoare, da? Cuvântul, un singur cuvânt pentru regina de monede este mama sau îngrijitorul, îngrijitoarea, da? Grijulia, ca să zicem așa. Iar cealaltă este o persoană pragmatică, îmi vine în minte crizată, nu știu de ce, nu are legătură cu regina de spade, da? Regina de spade nu e crizată, regina de spade e critică. Îți scoate ochii toată ziua, bună ziua, că nu faci ca ea, îți zice ce să faci și poate ție îți place să ți se comande. Și aici tu ai parte de o persoană binevoitoare, caldă, de vreme acasă și probabil în exterior o ai pe cealaltă care e mai rece, e mai frumoasă, poate, sau pentru tine e mai frumoasă această persoană, este mai ca o șefă, așa, și probabil îți plac sau te atrage foarte tare această parte a acestei persoane. Răceala ei te atrage, distanța emoțională, e ca și cum sunt foarte diferite și probabil că de-aia ești aici într-o criză și nu știi cu cine te-ai completa mai bine, probabil. Da. Ești între două. Și nu e că nu te plouă. Te plouă tare, pentru că tu aici trebuie să dai dovadă de încredere. Poate pentru alții dintre voi vorbim despre o energie, pentru că aici vorbim despre energia ta, aici cu îndrăgostiții, da? Regina de monede și regina de spade. Energia ta luna februarie este una oscilantă. Când ești cu capul pe umeri și dai foarte multă încredere, arăți, da? Încrezător și lumea are încredere în tine. Când ești foarte distant, rece, critic, certăreț, poate fi așa, ca și cum, ca un șef, și oscilezi între energiile astea două. Poate fi și asta pentru alții dintre voi. Bun, hai să vedem iubirea. Hai să vedem pentru cei care aveți o relație, cum arată energia în această lună. Avem temperanța. Temperanța înseamnă împăcare, temperanța înseamnă echilibru, temperanța înseamnă colaborare, participare, da? Amândoi participăm în această relație ca să o echilibrăm, da? Iertăm dacă avem de iertat anumite lucruri, contribuim ca să fie bine, să ne împăcăm și să fie totul, să vindecăm ce avem de vindecat. Bun, hai să vedem mai departe ce vrea să ne spună. Azi de băte vorbim despre împăcare aici. Unii dintre voi vă împăcați și vă rezolvați anumite probleme. Și regele de monede. Dacă vorbim despre ce am spus mai devreme cu alegerea între două persoane, că ești cu fundul în 7 luni 3 și nu știi care e cea mai bună opțiune pentru tine, aici vedem că vei alege casa, vei alege persoana de lângă tine, vei alege persoana regina de monede, soția, soțul tău, da? În cazul în care vorbim despre un triunghi amoros. Probabil că îți vei da seama că cea mai bună opțiune pentru tine este să rămâi acasă, să faci tot ce e posibil pentru ca lucrurile să se repună pe picioare, să o luați de la, nu neapărat de la zero, dar hai să zicem, trecem la o
un alt nivel, da? La o altă etapă în relația noastră. O etapă în care să construim, o etapă în care să ne reconectăm, să aprindem focul din nou între noi, perseverând, încercăm să facem tot ce ne stă în putere, amândouă, da? Ca să putem să ne solidificăm, dacă e corect spus, relația. Este o nouă șansă pentru unii dintre voi. Este vorba despre împăcare și un nou început. Hai să vedem un sfat sau un mesaj în plus aici pentru voi, pentru cei care aveți o relație. Avem două cărți. Avem lasă-l să plece sau las-o să plece. Pentru cei care sunteți într-un triunghi amoros, dragii mei, lăsați-vă amantul să plece, pentru că aici se punctează, dacă vreți, se subliniază, lasă-l să plece, lasă-o să plece și zice, fă-o pentru tine. Pentru binele tău, probabil, dacă tu vrei să dea o șansă relației pe care o ai deja, da? Pentru că aici vedem că se va da o nouă șansă, sau cel puțin va trebui să alegi în luna februarie între aceste două persoane. Dacă îți alegi partenerul și alegi să dea o nouă șansă relației tale, nu are ce să mai caute cea de-a doua persoană în viața ta. Lasă-o să plece și fă-o pentru tine, pentru binele acestei noi șanse pe care vrei să o dai relației tale. Nu am altceva de zis. Da. Hai să vedem cei singuri. Racii singuri, dragii mei. Acum, dacă sunteți într-o relație și aici vorbim despre un cuplu de 3, nu neapărat să fii tu cel care ți-ai înșelat partenerul. Se poate citi viceversa, nu? Dar aici cineva alege să rămână acasă, cum ar veni. Cei singuri, 6 de monede, și la voi echilibru, și la voi, hai să zicem că ceva se pune pe picioare. Hai să vedem despre ce e vorba. Ok, avem două cărți, wow, diavolul și 10 de monede. Interesant. Poate voi faceți pace sau reușiți să vă dezlegați mai repede, vă dezlegați de cineva cu care ați avut o relație toxică. Încep să te recuperezi. Încep să crezi din nou în cuvântul familie, în cuvântul relație serioasă. Atenție! Pentru unii dintre voi, cântăriți foarte bine înainte să intrați într-o relație cu cineva căsătorit, pentru că aici vă văd că sunteți înconjurați de o tentație căsătorită. Dacă această persoană este căsătorită, aici se spune ce cauți tu în viața ta ca fiind singur, ca fiind o persoană singură, ce să caute o persoană căsătorită în care tu să ai rolul de cerșetor. Pentru că nu o să reușești să primești ceea ce tu oferi. Da? 6 de monede e o carte a reciprocității. Dacă această persoană este căsătorită, dar tu ești foarte lipit sau lipită sau îndrăgostită sau ți-a luat mințile persoana asta îndrăgostită sau o să ți le ia, ce știu eu, pentru alții dintre voi, gândește-te cât este de corect. Ca tu să fii cel care, bineînțeles că o să primești cu țărâita, o să primești cu picătura, pentru că persoana asta, că e legată într-o căsnicie, nu știu ce să zic. Mai bine cântărește înainte, dacă încă nu ești legat emoțional de cineva căsătorit,
cântărește foarte bine dacă, sau gândește-te dacă e corect pentru tine să fii cel care să primească așa cu picăturica. Tu, alegerea ta, eu nu pot să zic mai mult de atâta. Iar dacă sunteți deja într-o aventură cu cineva căsătorit, voi fiind singuri, întrebați-vă cât de bine vă face această relație, această persoană. Mai sunteți dispuși să îmi vine să zic aici să fiți duși cu preșul, nu știu de ce, pentru că diavolul vine întotdeauna cu ascunzișuri, cu manipulare, cu vrăjală, multă vrăjală aici. Poate că îți spune că vrea să divorțeze sau, nu știu, că nu se împacă bine cu persoana de acasă, da? Cu soția, cu soțul. Îți zice multe povești de astea așa, dar doar așa ca să te lege la ochi, pentru că diavolul nu vine cu nimic adevărat, vine cu legături, da? Te orbește, te vrăjește. Cântărește fiecare cuvânt, îmi vine să spun, pe care ți-l spune această persoană în legătură cu partenerul de viață, pe care îl are. Da. Și atunci tu alegi aici. Pentru că dacă noi cântărim, alegem dacă ne lăsăm orbiți sau alegem să vedem care e realitatea. Da. Că e la fel de căsătorită persoana asta ca la început. Dar tu alegi dacă mai vrei să fii cel care, după cum am zis, cel care dă și nu primește. Cât merită. Bun. Hai să vedem un sfat aici pentru voi. Ok, am sărit. Riscă-te. Riscă-te să ce? Dragii mei, diavolul, în momentul în care, ca să înțelegem energia acestei cărți, acestei arcane, trebuie să ne gândim la aceste lanțuri cu care sunt legate aceste două persoane. Diavolul vine cu iluzii și în momentul în care vorbim aici despre faptul că tu poate ori ești tentat să intri într-o relație cu cineva însurat sau măritat sau deja ești într-o astfel de relație și aici ne spune riscă-te, nu ni se spune riscă-te să intri în această relație, ci se spune riscă-te să te rupi, pentru că vorbim despre lanțuri, riscă-te să ieși din iluzie, riscă-te să îndrepți lucrurile, fă lucrurile corect pentru tine, despre asta e vorba aici, da? Cel puțin eu asta vreau să cred, pentru că nicio combinație de cărți de tarot nu dă sfaturi inverse, adică să-ți spună du-te, intră în triunghiuri amoroase cu 15.000 de persoane care sunt căsătorite. Nu. Riscă-te și privește cât e de corect pentru tine, nu pentru tine, față de tine, această legătură emoțională cu această persoană căsătorită. Cât e de corect pentru tine să ți se dea cu țărâita și cu picăturica și să fii băgat în seamă când vrea această persoană, să stai prins în această mrejă a vorbelor frumoase sau a vorbelor poveștilor critice la adresa partenerului de viață a acestei persoane, cât de mult mai vrei să fii mințit. Da? Și aici se spune riscă-te și rupe iluzia. Ieși din această iluzie ca să poți să îndrepți lucrurile. Fă ce-i corect pentru tine. Nu pot să zic altceva. Da. Hai să vedem care este treaba pe plan financiar, da? Carieră, job, proiecte. Rege de cupe avem aici.
Poate fi un nou proiect, poate fi o nouă ofertă pentru unii dintre voi. Pajul de spade. Dacă nu ai un job, pune mâna și începe să cauți. Și avem rege de spade. Pune mâna și caută, fii pragmatic, gândește-te la tine, fii și egoist dacă vrei. Fă pe dracu un patru, îmi vine să spun, să nu încetezi căutările în cazul în care nu ai un job, pentru că vei găsi. Acel job al inimii tale, de exemplu, te atrage ceva, nu știu, uite, arte, aici avem foarte multă conotație de artă, nu neapărat să fii tu un artist. Da, poate vorbim despre actori, despre o esență artistică în tine. Să vrei să lucrezi în ceva de genul ăsta, a artelor, a teatrului, de ce nu? Pune mâna și caută. Cine caută, găsește, va găsi. Poate vei primi ajutorul unei persoane din exterior. Dar ideea este aici să te centrezi pe ceea ce inima ta cere. Dacă vorbim despre această lume a artelor, da? Cercetează. Caută peste tot unde este nevoie de oameni creativi. Ar putea să fie și asta, nu e doar despre secțiunea artă. Pentru alții dintre voi poate să fie o ofertă din exterior la care tu ar trebui să fii, hai să spunem așa, un pic pragmatic. Dacă primești o ofertă, e posibil să-ți placă acea ofertă, dar înainte de a semna contractul, trebuie să te interesezi și tu un pic despre acea firmă. Da? Sau să te uiți la, nu știu, literele mici din contract, de ce nu? Pentru că doar așa semnăm contracte în care, bineînțeles, pornim cu dreptul de la început. Să nu ne trezim după câteva luni de zile sau un an de zile că am semnat un contract în care există niște clauze care nu mă beneficiază. Aici e vorba despre, ok, deschide ochii, fii și tu atent. Înainte de a semna contractul, informează-te despre cine sunt șefii, ce afaceri fac, ce e pe termen lung, nu e pe termen lung, adică să știi și tu să ai spate cumva, da? Să fii protejat. Dacă vorbim despre un proiect, dacă tu ai un proiect, mai ai de învățat în acel proiect. Caută să mai înveți anumite dedesubturi, pentru că probabil nu ești încă, hai să spunem așa, sigur pe tine. Regele de cupe nu este foarte sigur pe el, din punct de vedere emoțional. Nu neapărat că are dubii, el știe cum, intuitiv știe să facă lucrurile, dar practic îl costă foarte mult. Este vorba de a mai învăța un pic. Avem cartea în mână aici, în mâna acestui rege. Pajul de spade este învățăcelul, așadar aici mi-am lasă de înțeles că ori mai ai de făcut niște cursuri, ori probabil trebuie să înveți să fii mai realist și să nu mai fii atât de visător în ceea ce privește acel proiect pe care îl ai. Fii realist și puneți lucrurile pe hârtie. Și nu uita că indiferent unde te va duce acest proiect, vei avea de învățat. Întotdeauna în viață avem de învățat în toate lucrurile care le facem, în proiectele, afacerile pe care le facem, întotdeauna vom avea de învățat. Cam asta este ceea ce pot să spun. Hai să vedem secțiunea sănătate. Care-i treaba în luna februarie din punct de vedere al sănătății pentru voi? Avem un 7 de bâte, care mie în momentul de față îmi transmite: protejează-ți sănătatea. Paj de cupe. Protejează-ți partea emoțională, sensibilitatea și Marea Preoteasă. Este ceva, ai niște, da, tu ascunzi
să zicem așa, în tine, în interiorul tău ai o parte vulnerabilă, sensibilă. Racul este o persoană sensibilă. Sau cel puțin arhetipul racului este de sensibilitate. Ascunzi poate niște trăiri care te-au vulnerabilizat. Nu știu dacă e vorba despre o durere sufletească. Pentru că aici vorbim despre sănătate. Nu aș spune că ești în depresie, nici de cum, nu. Pur și simplu, poate că există un dezechilibru din punct de vedere al... Vezi, aici avem cupe. Cupa înseamnă inimă. Nu știu dacă pentru unii dintre voi această protecție emoțională, acest zid emoțional pe care l-ați ridicat, zid care l-ați ridicat în jurul inimii voastre, vă face să credeți că sunteți în siguranță. Dar la cel mai mic atac sau invazie a altei persoane, pe tine te dă peste cap. Ești vulnerabil din punct de vedere emoțional. Acolo e buba ta. E posibil ca unii dintre voi să cădeți foarte repede în extrema tăvălitului de plâns, de exemplu, în ciuda acestei mari gărzi pe care voi credeți că o aveți, gardă de apărare, da? În jurul inimii. Sunteți foarte vulnerabili și sensibili. Acum, eu aș spune să ai grijă la această sensibilitate sau la această parte emoțională pe care o ai foarte vulnerabilă. Învață să și plângi dacă ai nevoie să plângi, pentru că tot ceea ce noi reprimăm din punct de vedere emoțional și ascundem, pentru că Marea Preoteasă ascunde, da? Tot ceea ce noi reprimăm din punct de vedere emoțional se vede în ce? Se vede în rigiditatea noastră exterioară. Indiferent cine va încerca să se apropie emoțional de noi, noi îl respingem. Indiferent cine ar încerca să ne rupă acest zid protector, noi îl vom ataca. Și aici este ceea ce tu trebuie să observi la tine. Nu știu dacă are legătură cu sănătatea. A ieșit combinația asta în secțiunea sănătate, dar eu aș spune că singurul lucru din punct de vedere al sănătății care mie poate să-mi spună ceva în combinația asta este: nu te mai ascunde, nu-ți mai ascunde emoțiile, nu-ți mai ascunde partea vulnerabilă, pentru că nu te face decât să devii din ce în ce mai țapăn. Nu știu dacă nu cumva țapăn, mă refer la... Da, noi avem niște prieteni din Galați care vorbesc așa și mie îmi place foarte tare când aud așa cuvinte pe care în general nu le folosesc, dar când vorbim mi se pare amuzant cuvântul țapăn, pentru că țapăn ce înseamnă? Stă așa închilozat, da? Mă dor toate alea, sunt crispat tot timpul, sunt așa cu umerii în sus, în gardă, mă doare tot. Mă doare carnea pe mine, mă dor mușchii, mă dor oasele, mă doare tot, pentru că sunt tot timpul așa în gardă emoțională, da? Dacă ai de-a face cu o persoană în special, parte feminină, poate să fie mamă, poate să fie o prietenă, poate să fie o amantă, poate să fie o nevastă, manipulatoare emoțional, fii în gardă și lasă-ți intuiția să-ți spună
când trebuie să fii în gardă, pentru că vei vedea sau nu vei vedea cu ochiul, dar vei simți. Intuiția ta va încerca să-ți spună că e manipulare ceea ce vine către tine. N-are legătură cu sănătatea, dar nu știu de ce am simțit să transmit și mesajul ăsta. Bun, hai să vedem provocarea sau la ce trebuie să fii tu atent în această lună, dragă rac. La ce trebuie să fii atent racul? Marele preot. Tot legătură cu familia are aici. În luna februarie pentru raci este despre familie. 8 de bâte, comunicare și nebunul, wow. Acum, pentru unii dintre voi, întrebarea e la ce trebuie să fii atenți, da? Pe unde veți fi provocați, așa să zicem. Veți fi provocați sau va trebui să fiți atenți la mesaje care vin către voi și au legătură ori cu familia voastră, ori au legătură cu a venit momentul să eliberez, să spun familiei niște lucruri. Poate ești provocat să spui niște lucruri pe care până acum nu ți le-ai asumat, nu ai vrut să le spui, nu ai vrut să le știe familia, nu ai vrut să le știe nimeni. Poate fi vorba despre această aventură pe care am văzut-o la cei care aveți o relație sau și inclusiv la cei singuri, această aventură cu această persoană căsătorită. Poate fi și asta. Recunoști față de cineva din familia ta, față de tată, de, nu știu, uite, mama, tata, am intrat într-un triunghi amoros cu cineva căsătorit sau eu sunt căsătorit și mai am și un amant sau o amantă. Aici ești provocat într-un fel sau altul să nu știu dacă neapărat să ești provocat. Să spui. Poate tu te simți pe dinăuntru pregătit acum să vorbești despre acest lucru întregii familii. Pentru alții dintre voi poate că voi ar trebui să vă protejați pentru că Marele Preot este și el o energie de protecție. Voi să vă provocați de ce vine din exteriorul vostru. Vorbim despre mesaje, vorbim despre foarte multă activitate. Activitate, vorbe pot fi bârfe pentru alții dintre voi care vin ori la adresa voastră, ori la adresa familiei voastre și voi va trebui cumva să fiți atenți, să faceți față. Nu e neapărat energia împăratului să vă impuneți, dar este vorba despre, ok, stai puțin, aici trebuie să fie, accept niște bârfe sau niște conversații de la persoanele pe care poate nu dau doi bani sau le permit acestor persoane să vorbească despre mine, despre familia mea. Marele Preot vine cu eu îmi protejez familia de bârfe, eu mă protejez pe mine de bârfe, eu mă protejez pe mine, aici pun niște norme de bun simț, da? Pentru că ne vorbește despre învățare, la fel ca și Marea Preoteasă, educație, niște limite de bun simț unor persoane nesimțite, dacă vreți, pentru că nebunul nu are filtru, da? Nebunul e inocent, nebunul dă din casă tot. Da? Și aici dacă e să rămânem la întrebare la ce trebuie să fii atent și impune-te, da, în fața unei persoane care poate vine aici cu niște informații fără noimă poate să fie sau pe care nu și le asumă. Pur și simplu vine, le-a luat din gura cuiva și vine și ți le transmite ție. Și tu aici trebuie să fii așa foarte, ca și cum să-i bagi mințile în cap într-un fel sau altul, să-și vadă lungul nasului această persoană. Poate fi și asta, poate fi o persoană tânără care ce în gușă și în căpușă, n-are filtru, n-are nimic, da? Poate fi inclusiv un copil de-al tău, de ce nu? Poate sunt conversații pentru alții dintre voi
Alții dintre voi trebuie să fiți atenți la ce tip de conversație aveți între părinte și copil, pentru că aici se poate aspecta acest lucru. Tu trebuie să dai dovadă de maturitate. Copilul e copil, el la începutul drumului, poate adolescent, habar n-are despre viață. Tu trebuie să fii cel care îi dă, cum se spune, să fie exemplu, da, în fața copilului. Poate trebuie să vezi cum faci să impui niște norme destul de stricte, aș spune, unui copil care hodorong îți spune, eu plec de acasă. Poate fi și asta. Dar tu aici trebuie să știi să iei, ești protectorul familiei, tu trebuie să știi să iei frâiele și să zici, stai, hai să vorbim despre asta. Și atunci, prin propriul tău exemplu și maturitate și înțelepciune, trebuie să știi cum să conversezi cu acest copil care poate este impulsiv și pus pe rele într-un fel sau altul. Mă refer la copiii adolescenți care sunt rebeli și ar putea să vină cu surpriza să vă zică că vor să plece de acasă. No. Bun, hai să vedem. De ce lucru ar trebui să se bucure racul mai mult în luna februarie? Ok, vor să sară două cărți. Rege de spade și 7 de spade. De ce ar trebui să te bucuri mai mult? Mie vine să spun că ar trebui să te bucuri mai mult de faptul că ai ajuns la un, hai să zicem, la o poziție nu știu ce vine să zic poziție cognitivă, știu că nu are noimă ce zic, dar din punct de vedere mental ești lucid, ești matur, te-ai maturizat foarte mult în ultimii ani sau în ultima perioadă și aici e ca și cum nu-ți mai stă în fire sau nu mai face parte din tine să mai păstrezi nimic, nici aparențe, nici să mai dai bir cu fugiții. Adică aici este îmi înfrunt măștile, mă dezbăr de măștile pe care le-am purtat până acum. De-aia spun că aici simt foarte mult că vei ajunge sau poate ar trebui să începi să te evaluezi mai mult pe tine și să vezi că de fapt ai crescut foarte mult din punct de vedere cognitiv, cum spuneam, da, mental. Nu mai ești cel care poate păstra foarte multe măști pe față, cândva în trecut. Bucură-te de acest aspect al tău în care acum ești pregătit să fii sincer, ești pregătit să spui lucrurilor pe nume, ești pregătit să lupți pentru ceea ce vrei. Și inclusiv o vine să spun că ar trebui să te bucuri că ai ales să fii sincer și să nu mai fii fals într-un fel sau altul. Sau ai ales să fii cel care se protejează de cei falși din jurul lui. Ai ajuns să poți vedea cu ochiul liber aici, da? Cine sunt persoanele care vin cu mișmașuri, te manipulează și te mint și să le scoți în viața ta. Foarte frumos aici ce văd la voi, dragii mei. Hai să vedem cu ce vin aceste energii. Doiul de monede și cavalerul de monede. Eu cred că tu vezi foarte multe lucruri. Foarte multe lucruri. În momentul de față, poate că nu-ți face plăcere să tu cunoști
Da? Adică aici e ca și cum întrebarea e de ce lucru ar trebui să te bucuri mai mult în luna februarie. Să te bucuri că ești inteligent, pe o parte, și că descoperi multe lucruri sau ai descoperit multe lucruri în ultima perioadă. Dar în același timp ar trebui să te bucuri și de faptul că ai ajuns să devii o autoritate în viața ta care vede lucruri, dar ar trebui să te bucuri și de faptul că nu mai ai niciun motiv să mai stai în dubii în ceea ce privește persoanele false, să stai să alegi între cel care are interes la tine sau cel care îți demonstrează că vrea să fie cu tine. Nu vorbim neapărat de iubire, da? Deci aici e vorba despre orice, și relații de prietenie, și familie, și... Deci tot ceea ce pe tine te pune în cumpănă, să zicem, sau între ciocan și nicovală, și tu vezi realitatea care este, pentru că de-aia zic, bucură-te de faptul că ești inteligent, bucură-te de faptul că poți să vezi multe lucruri pe care înainte nu vrei să le vezi, erai așa cumva fliu-fliu, sau poate că nu prestai foarte multă atenție, dar aici este vorba despre bucură-te că ai ajuns să devii adultul coerent mental, care vede lucrurile așa cum sunt, care nu mai stă, domne, la îndoială între mincinos și sincer, între cel care vrea să construiască și cel care e fals. Da? Deci aici bucură-te și alege cât mai repede ceea ce tu știi cu siguranță că e bun pentru tine. Nu pot să zic altceva în contextul ăsta. Foarte tare etalarea. Hai să vedem un sfat final sau un alt mesaj pentru voi. Wow, judecata. Toate semnele spun că ești exact acolo unde ar trebui să fii, îți spune acest mesaj. Acum, dacă tu în momentul de față, în luna februarie, vei fi între ciocan și nicovală, în momentul crucial în care va trebui să alegi pentru tine albă sau neagră, o femeie sau cealaltă femeie, ești exact unde trebuie să fii. Nu putea să se întâmple mai devreme, nu putea să se întâmple mai târziu, pentru că abia acum, probabil, ai încredere în tine, abia acum vrei să lupți pentru relația pe care o ai, abia acum vrei să ai ajuns să vezi cu adevărat cine merită și cine nu merită să fie în viața ta. Așadar, dragii mei ragi, sunteți exact unde trebuie să fiți. Judecata vine cu schimbări, se va întâmpla probabil ceva în urma acestei alegeri pe care o vei face. Și ești exact unde trebuie să fii. Așadar, mă opresc aici, nu mai am altceva pentru voi. Vă pup, ne vedem data viitoare. Ciao!